Și acum vom gusta. Deci că mănânc un nor. Stai să-mi revin puțin. Bun găsit, bun revenit pe canalul meu. Astăzi vom face brioșe cu vanilie, pufoase, extraordinar de pufoase și extraordinar de gustoase. Și ne trebuie câteva ingrediente. 240 de grame de făină, 240 de grame de zahăr, jumătate de linguriță de sare, o linguriță jumătate de praf de copt. Avem aici un unt care la temperatura camerei nu prea tare, să intre degetul puțin în el. Vanilia o să punem 2 lingurițe de vanilie, 3 ouă și 180 de grame de lapte. Ce vom face prima dată? Vom cerne făina. Punem o linguriță și jumătate. Și o linguriță de sare. Jumătate de linguriță de sare, ce scuze. Vom cerne. Vom amesteca puțin cutelul și îl vom pune deoparte. Aici vom pune untul și cu zahărul. Și vom începe să batem. Să-l amestecăm până untul și cu zahărul vor fi unul întreg. Trebuie să se încorporeze zahărul cu untul. E puțin mai delicat cu cutelul, dar credeți-mă că o să iasă bestial. La viteză mare cu blenderul și cu alte aparaturi, credeți-mă că nu o să iasă. E multă muncă, într-adevăr. Și acum vom băga treptat cât un ou și la fiecare operațiune vom da cutelul până când oul se va încorpora în unt și zahăr. Și mestecați ferm. Și acum, după cum se observă, oul s-a încorporat cu untul și cu zahărul și vom face a doua operațiune. Vom pune al doilea ou și la fel vom da cutelul până se va încorpora totul. Și după cum observați, deja el a crescut. Bătându-l mereu, el deja ușor crește. Dar după cum se observă în textură, încă se mai vede zahărul și ar trebui să nu se vadă zahărul. Uitați dacă se observă și se simte cutelul că încă mai există zahăr acolo. Și acum vom pune al treilea ou cu 2 lingurițe de vanilie. Și acum vom mixa aceste ingrediente până ne vom da seama că nu mai se simte zahărul. O să aveți de muncă cel puțin vreo 2-3 minute, poate și chiar 3. Dai bătaie!
după cum se observă, am cam bătut cel puțin 5 minute. Acum vom lua jumate din compoziția de făină. Și le vom mixa ușor până se va încorpora cu aluatul. Mai energic, mai tare, mai ușor. Și ați observat, da? Uitați ce frumos se vede. Și acum vom pune cei 180 de ml de lapte. Încercăm să punem câte puțin, câte puțin. Și vom mixa până nu se va mai simți zahărul. Dacă observați, când puneți laptele, se vede în stilul ăsta. Rugămintea mea este să nu vă speriați, că nu e prima oară când fac brioșă, această brioșă, și trebuie să amestecați. Cel puțin încă vreo 3 minute și ceva apare. Până să punem și cealaltă jumătate de cantitate de făină aici. Dar rugămintea mea este să-l bateți. Așa trebuie să vă iasă aluatul. Mai moale. Și chiar dacă vom pune și făină, o să vedeți când va fi gata. Și acum vom pune făina și vom mixa din nou cu tenul. Și după cum se observă, aluatul deja a început să se încurașe. Nu suficient să fie un aluat foarte tare, și unul între moale și tare. După cum observați, deja după aproximativ 15 minute de mixat, uitați ce frumos și aluat frumos a ieșit. Aici vom încerca, vom pune în aceste hârtii de brioșe, cam așa. Am un număr de 12. Voi puteți să vă luați cu o linguriță, cu o lingură, și încercați să nu puneți mai mult de jumate. Și după cum observați, nu le-am umplut, undeva de la jumate în sus puțin, și le vom băga în cuptor la preîncălzit la 180 de grade timp de 20 de minute, chiar 25. Iar la 20 de minute vine să înțepați brioșa și să vedeți dacă s-a copt. Dacă este curat, înseamnă că este coaptă. Dacă nu, mai lăsați circa 5 minute. Și vom vedea la sfârșit cum va arăta. Ne revedem cât de curând. Și acum vom vedea dacă a ieșit după 20 de minute, da? Ia uitați ce frumos a ieșit. Și vom încerca să vedem cum învăț. Încă, după cum observați, încă se cunoaște că a mai rămas puțin pe băț. Aici nu. Nu. Se vede bățul curat. Mai încercăm pe ăsta. Da. Deci, și ne vom revedea când se vor răci. Așa. Acum că ele sunt răcite, deja se și vede că se ridică în sus. Vom desface una și vom vedea cum arată.
Arată frumos. Uitați ce frumos arată în interior. Se cunoaște că e ca un borete. Și acum vom gusta. Ziceți că mănânc un nor. Stați să-mi revin puțin. Pup și trebuie să le urnăm. Dacă v-a plăcut cum au ieșit broșele mele, vreau să-mi dați un like, să vă abonați la canalul meu Gustos pentru mai multe videoclipuri.